Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invit la o citire generală, iar dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Și a început citirea. Oh, wow! Văd aici faptul că ești o persoană foarte puternică. Reușești să îmblânzești pe toată lumea. Reușești să obții mereu ceea ce îți dorești. Unii dintre voi văd că aveți o legătură cu zodia Leu sau sunteți o persoană care conduce, o persoană care se distrează, o persoană care știe să guste din plăcerile vieții. Dacă e vorba de o relație, pentru unii văd aici posibile provocări care au apărut sau care apar deja, care țin de gelozie, care țin de ideea aceasta de a susține cealaltă persoană ca să ajungă acolo unde își dorește, ca să susțină această persoană să fie acolo unde trebuie. Dacă te afli într-o relație, văd foarte multă pasiune. De asemenea, văd că este ceva ce îți atrage foarte mult atenția. Poate te afli într-o perioadă în care tu vrei să te distrezi mai mult. Vrei foarte intens să trăiești viața din plin, să experimentezi tot felul de lucruri. O relație în care uneori vă certați, uneori vă împăcați, văd multă pasiune și multă atracție erotică între voi doi. Dar mai văd aici și faptul că recent a avut loc sau în viitor va avea loc o discuție în cadrul căreia cineva explodează. Ori tu explodezi și îi spui acestei persoane ce te nemulțumește, ori această persoană îți transmite ceva anume. De asemenea, văd că e ceva care ține de o familie, care ține de o sumă de bani, de o persoană mândră din fire, persoană mai aparte. În alte cazuri, văd aici că tu începi să te respecti mai mult. Ai un anumit ideal, vrei ceva anume cu această persoană și îți dorești să se îndeplinească și atunci încerci să îi spui ce te deranjează. Văd aici de asemenea că unii dintre voi poate ați trecut printr-o despărțire sau treceți printr-o despărțire iarăși, dar aici e vorba de a vă despărți în sensul de a schimba și casa, adică stați în aceeași casă sau urmează să vă mutați împreună sau ați stat mutați împreună. Și uite, apare o nouă șansă pentru tine, apare un nou început foarte stabil, foarte frumos, într-o zi de sărbătoare sau într-o zi sfântă. Dacă ești o persoană singură, se pare că sfatul cărților pentru a-ți găsi pe cineva este să fii mai autentic, mai autentică, să te respecti mai mult, să te îngrijești mai mult, să încerci să te bucuri de viață așa cum este ea. Dacă e vorba de o relație în care s-a întâmplat ceea ce am spus până acum, înseamnă că aici apare o nouă șansă, apare un nou început în această relație. Extrem de frumos, extrem de stabil, o nouă casă sau niște bani. Uite, se rezolvă ceva aici. Te muți împreună cu această persoană sau această persoană rezolvă o problemă care ține de familia sa sau care ține de locul de muncă. Iar dacă ai întrebat de zona ta profesională, de zona locului de muncă sau în general de viața ta, foarte clar se vede aici faptul că în următoarea perioadă tu vei da dovadă de multă autenticitate, de multă libertate, multă sinceritate și mai mult decât atât se vede clar faptul că ți se va oferi o nouă șansă, o avansare, un loc de muncă mai bun, un loc de muncă stabil și uite, îți aduce și o siguranță financiară mult mai mare decât ai visat tu vreodată. Mai departe,
Acest nou început, această noutate, ție îți aduce o bucurie mică. Te ajută să vezi viitorul mult mai bine. Te centrează, te ajută să dai un sens relației, te ajută să dai un sens acestui loc de muncă. Poate să fie și o noutate la locul de muncă, dar care ține de niște drumuri pe care le ai de făcut. Unii poate mergeți în locuri noi sau așteptați persoane să vă vină în vizită, dar văd aici foarte multă bucurie, foarte multă voie bună pentru tine. Și văd faptul că destinul pur și simplu îți este alături. Lucrurile încep să se miște aici într-o direcție foarte pozitivă pentru tine. Această nouă activitate pe care o faci aici îți oferă foarte mult curaj, foarte multă pasiune și astfel tu ai ocazia să îți schimbi viața. În urma acestei schimbări, în urma acestei mutări de care îți spuneam eu că apare, dacă relația ta funcționează bine, să știi că aici se intensifică pasiunea, se intensifică iubirea dintre voi. Și aveți ocazia să experimentați tot felul de lucruri noi când vă așteptați mai puțin. Wow! Foarte frumos, Marea Preoteasă. Se pare că voi aici ați avut o ceartă sau această ceartă poate are legătură cu niște secrete. Niște secrete, niște lucruri mai ascunse. Poate chiar niște informații pe care tu le știi sau ai intuit ceva, intuiești ceva. Ești conștient sau conștientă de puterea ta de atracție. Știi foarte bine ceea ce vrei, știi foarte bine ceea ce faci. Dar uite, niște probleme, așa cum spuneam, care țin de o femeie aici, văd. Și de niște acte. Parcă în urma unui drum pe care l-ai făcut, tu ți-ai impus aici părerea și ai spus gata, vreau să clarifici relația. Vreau să știu cum stau lucrurile între noi. Mai departe. Wow, Împăratul. Păi se pare că în următoarea perioadă, foarte rapid, din momentul în care tu vizionezi această citire, să știi că această persoană ia atitudine în legătură cu tine. Cineva începe să se miște, începe să acționeze și uite, pune punct la un blocaj, pune punct la o situație. Poate ți se părea că este o relație neserioasă. Ți se părea că acest bărbat sau această femeie este neserios cu tine sau nu are gânduri bune. Dar se pare că apare schimbare. Acest bărbat încheie ceva și uite, acest nou început e vorba de o bucurie mare care apare pentru sufletul tău, un nou început extrem de stabil, extrem de frumos. O noutate în familie, o noutate în casă, poate să fie și un copil, uite. Un copil care poate să apară pentru unii dintre voi. Un nou loc în care te muți. Deci această noutate care apare în relația ta sau în viața ta are legătură cu familia, are legătură cu ceva important pentru sufletul tău. De asemenea, văd foarte clar aici faptul că tu te pregătești în următoarea perioadă să afli ceva anume. Poate faci o călătorie în scopul de a investiga ceva, în scopul de a învăța ceva. Drumurile tale sunt foarte urmărite, să știi, de către o persoană. Însă pentru alții dintre voi, dacă așteptați o femeie să vă vină în casă, poate să fie o rudă, poate să fie o prietenă, cineva, vedeți că această persoană are niște probleme sau vă poate face niște probleme. Și uite, în final văd aici că până la urmă cineva pleacă, cineva renunță la o situație.
Vreau să vedem la ce se renunță, pentru că sunt foarte curioasă. Se renunță la aceste jocuri de orgolie, eu așa simt să vă transmit aici. Da, și uitați că apare acest nou început. Deci dacă erai într-o relație în care lucrurile nu erau stabile, nu erau serioase, să știi că situația se clarifică și această persoană, uite, devine mai sinceră cu tine, devine mai altfel. O să mai extrag o singură carte. Aici este clar faptul că acest bărbat sau această femeie renunță la ceva, iar pentru tine este de bine. Pentru că văd aici un suflet pereche, deci o relație bună. Sunteți îndrăgostiți ca în prima zi. Sau e vorba de o relație de iubire extrem de frumoasă. Pentru cei care ați întrebat de zona profesională sau pentru cei care sunteți interesați, vedeți că aveți parte de o reușită, de ceva frumos. Vă dați seama încotro ar trebui să mergeți în urma unor cursuri sau în urma unor studii pe care voi le faceți. Haideți să vedem și zodiile implicate și avem foarte puternic zodia Leu, Taur, Fecioară, Capricorn, Berbec, Săgetător, Fecioară, Balanță, Vărsător, Gemeni, Rac, Pești și Scorpion. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc frumos pentru atenție. Nu uitați să vă abonați canalului, apăsați clopoțelul, apăsați butonul de like dacă v-au plăcut previziunile și vă aștept cu drag la încă o altă citire dacă vreți să mai vizionați și de asemenea dacă vreți să mulțumiți, dați videoclipul mai departe, distribuiți și de asemenea recomandați canalul unei persoane dragi vouă. Vă îmbrățișez și vă doresc o zi sau o seară cât mai frumoasă. V-am pupat!